cine va suferi, că la tine este milostivirea. Cu harul crucii slăvite, într-o credință răbdând, mucenicească moarte, miruit ai vrăjmașul și slava lui Hristos Iustine pe drept moștenit ai viteazule, ci mântuire solește celor ce fac cu căldură pomenirea ta. Pentru numele Tău Te-am așteptat, Doamne, așteptat a sufletul meu spre cuvântul Tău, nădăjduit a sufletul meu în Domnul. Cu îndrăznire prin chinuri ca un viteaz mucenic, tiranicească dogmă ai călcat-o, Iustine, ci mare îndrăznire sfinte luând către Domnul puterilor, către acela te roagă neîncetat pentru cei ce te cinstim cu cântări. Din straja dimineții până noapte, din straja dimineții să nădăjduiască Israel spre Domnul. De nezidita lumină a ziditoarei trăim, prin ațintirea minții, desfătându-te, Sfinte, pe Domnul fericite, roagă-L mereu pentru cei ce te laudă. Și scânteierea aceea a o vedea, mijlocește-le rugămute. Că la Domnul este milă și multă mântuire la El, și El va izbăvi pe Israel din toate fără de legile Lui. Îngerul necunoașterii de Dumnezeu stăpânea toată făptura prin supărările vrăjmașului și cinstire se-aducea mulțimii idolilor. Atunci voi, slăviților, mucenici cu inimă sârguitoare, cu focul credinței dumnezeiești l-a stopit, sângele vărsându-vă pentru iubirea celui ce din iubire de oameni și-a vărsat sângele pe cruce. Lăudați pe Domnul toate neamurile, lăudați-L toate popoarele. Pe ori viteazul pătimitor, valerian și hariton, și harita împreună cu el, și dumnezeiescul Iustin și Evelpist, și slăvitul era din sângele lor osindu-și, dumnezeiesc veșmânt și împodobindu-se, stau împreună cu îngerii înaintea Stăpânului în ceruri, a lui Hristos Împăratului tuturor. Că s-a întărit mila Lui peste noi și adevărul Domnului rămâne în veac. Când grabnic din suflați de Dumnezeu ați alergat către nevoințele mai presus de fire, stricăciosul vostru trup lepădându-vă, atunci întărindu-vă
frământat de foc și samie, pentru aceasta dumajii i-ați plecat lui Dumnezeu cu veselie, fericitul sfârșit dobândindu-l. Pentru Hristos.
Slava veșnică, dăruindu-i biserică.
și ucenicia pe viață la picioarele lui Hristos, de unde întâi tu, potolitul, ți-ai setea și multora te-ai arătat apoi fântână care izvorăște viață. Oh.
mare de Dumnezeu, Tu ești vița adevărată, care ai odrăznit rodul vieții. Ție ne rugăm, roagă-te, Stăpână, cum ucenicul Iustin, să se mântuiască sufletele și pomenirea.
Thank you.
Pe care aflându-l prea înțelept de gol,
al dogmelor filosofești părăsind, însetat înțeleptule, ca un cerb ai alergat înspre apele Harului și de la chipuri la cel închipuit, cu chipzuință mintea mutându-s-o, filosof cu adevărat, ai fost mucenicule, cele de-acum înțelept schimbându-le cu cele ce vor fi. Lăudați-l pe el în timpane și în horă, lăudați-l pe el în strune și în organe. Cuvântul veșnic al Tatălui, adulmecat din făpturi, cu smerenia Domnului, pe de-a-ntregul te-a schimbat. De cuvânt iubitorule și cu cârligul crucii prizându-te, pe scar de oameni lumii te-a arătat, că cuvântului i-ai și adus veștii cuvântători, o filozofule. Lăudați-l pe el în chivale bine răsunătoare, lăudați-l pe el în chivale de strigare, toată suflarea să laude pe Domnul. Lumina Harului Duhului ai strălucit tuturor și cuvântul cu sângele iustine ți-ai întărit. Mucenice al Domnului, vremelnicia legii evreilor și rătăcirea idolilor vădind și răsplata luându-ți-o și cu luna veșnică de la Hristos, nu înceta slăvitule, a mijlocii pentru noi. Slava Tatălui.
Ooh.